Am fost angajat ca consilier al Senatului României. Luni voi depune jurământul că așa se face. Dar pentru voi o să fiu Macaveli, reprezentantul plevei societății în guvernul României. Încă un lucru foarte bine de menționat și nu vreau să se înțeleagă altceva, da? Susținem în continuare Călin Georgescu ca președinte. Eu, în primul rând, susțin Călin Georgescu președinte și gruparea SOS susține Călin Georgescu președinte. Deci, să nu cumva să ziceți, domne, nu are nicio legătură. Da, Guvernul României, da. Și de seară vă aștept pe live, la muzică, la cântece, toate doamnele și domnișoarele, cu cadouri, cu alea, că viața de TikTok merge înainte, adică n-are nicio legătură cu alta, dar acum sunt pe ei. Deci ca să se înțeleagă, susținem Călin Georgescu președinte. Deci nicio schimbare. Doar că acum am și eu un loc de muncă, că mulți spuneați că băi, nu muncești, nu cu tare, nu știu ce. În fiecare dimineață o să fiu la Parlament în funcție de consilier al Senatului și o să intru și live, să vedeți și voi ce e pe aici, să mai stăm de vorbă, că eu vă arăt tot, da, că asta e viața. Și seara ne facem live-urile noastre cu muzică, cu discuții, cu alea. Poate, nu știu, la un moment dat, când o să se mai liniștească apele, o să facem și o televiziune online, da, împreună cu, probabil, prietenul nostru Bogdan Pârâ, cu mai mulți. Sunt mai multe chestii, știi? Și suntem pe ei, ce să mai... Deci, pe mie să nu spuneți altcumva decât reprezentantul plevei societății. Că mi-a luat interviu acum de la Canal D și a spus în ce funcție. Și am spus, eu sunt în funcția de reprezentant al plevei societății. Da, eu îi reprezint pe ea bătuți, umiliți, denigrați, batjocoriți, manipulați și pentru care ei nu reprezintă nimic decât un număr pe lista de vot.